Timp de 3 zile, Parcul Tineretului a frământat de muzică și distracție. În fiecare seară, slătinenii au avut întâlnire cu artiști iubiți atât de tânăra generație, dar și de către părinții lor. 44 de ani a sărbătorit Slatina de când a devenit municipiu, iar vineri seara, edilul Slatinei a fost prezent în parc. Dragii noștri slătineni, mă bucur de spus, începând de astăzi, de vineri, așteptăm cu drag în Parcul Tineretului să sărbătorim împreună cei 44 de ani la mulți ani municipiului Slatina, la mulți ani, dragii noștri slătineni. Alături de edilul Slatinei a fost prezent și primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, pe care nu îl leagă de orașul de pe malul Oltului doar prietenia cu Emil Moț, ci și faptul că soția sa este slătineancă. Un oraș extraordinar, un oraș în plină dezvoltare. În primul rând le urez la mulți ani slătinenilor, la mulți ani orașului Slatina. Mă bucur să fiu aici la invitația prietenului meu, primarul Emil Moț. Îmi place Slatina, soția mea este de aici, deci am, să zic, antecedente cu orașul Slatina. Vin de mult, de 20 și ceva de ani din Slatina și pe zi ce trece se vede că se dezvoltă, e o mână de gospodar, este foarte bine pentru oameni. Așa este și Severin, un oraș în plină dezvoltare. Suntem olteni și trebuie să urcăm. Zilele Slatinei au fost deschise în acordurile muzicii anilor 2000 cu Elei. A urmat Alb și Negru. Sâmbătă, Alina Eremia și 3 Sud-Est au întreținut atmosfera, iar aseară Emma și Carlos Dreams au încheiat petrecerea într-un mod exploziv.